Așa cum v-am promis în video-ul trecut, în partea 1 acestei, mă rog, prezentări pe care încerc să vă fac, în partea 1 v-am povestit despre povestea mea, continui așa cum v-am promis, da, cu partea a doua și o să vă povestesc un pic așa foarte, foarte rezumat despre cum văd eu doTERRA, despre această companie, despre această oportunitate, așa cum vă ziceam, în care vă invit să vă construiți împreună cu noi o nouă viață, una în care sufletul să cânte și toate circumstanțele astea materiale să nu facă decât să împlinească, să completeze acest cântec sufletesc. Dar înainte de a intra în detaliile alea, să zic, tehnice, în propriu-zis, în partea de prezentare, aș vrea să vă mai provoc astăzi, în continuare la ce am vorbit în partea 1, să vă provoc astăzi la o cugetare. Vedeți în momentul ăsta un om în imagine și întrebarea mea către voi este: ce face acest om? Pe de o parte, da, cară pietre, putem să spunem că cară pietre, pentru că în esență asta face. Ne putem gândi că acest om muncește, sau cum mai spunem noi în română, câștigă o bucată de pâine și ar fi probabil și asta, da, corect, sau ne putem gândi la același om pe care îl vedem că construiește o catedrală sau contribuie în această lume, face cu adevărat ceva măreț sau slujește pe alții, servește alți oameni, da, ajută pe alți oameni construind, contribuind la acea catedrală, construind acea catedrală. În esență vedem aceeași acțiune cu trei sensuri diferite: a lucra, a căra pietre, a lucra, a munci, da, în felul în care noi înțelegem, și a construi o catedrală sau a servi pe alții, a sluji pe alții. Prin prisma asta sau folosind doTERRA, instrumentul este același, da, platforma este aceeași. Sensul, felul, modul în care facem noi această activitate poate fi în moduri diferite. Putem fie să cărăm pietre, da, fie să muncim, fie să construim catedrale. Eu vă invit să construim catedrale și pentru a reuși acest lucru, da, avem nevoie să înțelegem ce sunt cu aceste pietre, da? Construirea unei catedrale va include să muncim și va include în acea muncă să cărăm și niște pietre. Nu se exclude una și una pe cealaltă. Așadar, în continuare, ce aș vrea să vă mai provoc astăzi, înainte de a merge așa mai departe, este să vă gândiți la sensul cu care o să faceți voi doTERRA. Dacă vorbim de această catedrală, de a sluji pe alții, de a servi pe alții, de a contribui în această lume, pentru că, într-un fel sau altul, menirea la fiecare dintre noi în lumea asta este legată de a face ceva pentru alți oameni, da? A contribui cumva în această lume înseamnă a ajuta pe alți oameni. Așadar, întrebările, provocările și întrebările mele pentru voi astăzi: pe voi în momentul ăsta ce vă mișcă și ce vă doriți și cum credeți că în acest moment ați putea ajuta lumea asta, da, să se schimbe? Cum ați putea voi schimba lumea? Ceea ce ai de făcut este să-i ajuți pe alții în același proces, să-i ajuți pe alții să se elibereze din punct de vedere financiar. Dacă ceea ce te mișcă în acest moment și ceea ce doare cel mai mult astăzi este partea de sănătate, ceea ce ai de făcut în doTERRA este să-i ajuți pe alții să-și rezolve, da, să-și susțină sănătatea, să-și rezolve astfel de provocări. În procesul ăsta de a ajuta pe alții te vei ajuta și pe tine, da? Te include și pe tine acest proces. Poate pur și simplu simți că ai niște talente și un potențial pe care nu-l folosești. Cu siguranță în doTERRA poți să-l folosești, dar cea mai rapidă cale de a îndeplini acest lucru, de a-ți împlini aceste talente, este să-i ajuți și pe alții să-și descopere ale lor talente, ale lor potențial și să-l folosească. Doar am vrut să vă atrag atenția astăzi, să puteți să observați foarte clar că a servi lumea, că a sluji lumea, nu te exclude pe tine, ci te implică pe tine și te include și pe tine. Ori în doTERRA, eu văd personal doTERRA ca și un instrument ideal de a putea face cu adevărat o lume mai bună, din multe puncte de vedere, prin multe nuanțe, da? Și cu sănătatea, și cu partea financiară, și cu împlinirea, și cu noua viață, cu tot ceea ce am vorbit și în partea 1 și ce am încercat să vă strânesc așa în partea 2, noi chiar putem face o lume mai bună devenind cea mai bună versiune a ta, în primul rând. Adică nu poți să ajuți pe alții decât în măsura în care te ajuți și pe tine. Nu poți să-i ajuți cu sănătatea pe alții mai mult decât știi tu, decât trăiești tu. Pe măsură ce devii tu cea mai bună versiune a ta, schimbi și lumea folosind instrumentul sau instrumentele sau oportunitatea, în final, dacă vreți, pe care o are doTERRA. Acum, înainte să mergem mai departe la
partea asta data and facts, da, date despre, să analizăm această muncă și aceste pietre, în metafora mea, da, legată de doTERRA. Aș vrea să vă mai provoc să vă mai gândiți la ceva în contextul actual, în contextul vremurilor pe care le trăim. Și mai exact la ce mă refer aici este că cred că fiecare dintre voi simțiți, dacă nu neapărat știți exact, dar simțiți că lumea noastră se află într-o mare, mare schimbare în acest moment. Practic se schimbă acum organizarea socioeconomică dominantă. Se mai întâmplă din când în când astfel de lucruri, adică este ceva normal și firesc, nu este ceva anormal. Toate sistemele și toate organizările socioeconomice, da, cu sclavagism, feudalism, comunism, socialism, da, se nasc, cresc, se dezvoltă și dispar. Șefii la lume, am obiceiul, da, să spun, ce fac acum, spun de altfel, da, cumva că capitalismul s-a cam epuizat și pleacă. Doar că treaba asta de data asta nu o să fie așa brusc, poate cum s-a întâmplat cu alte organizări socioeconomice, da? E o perioadă în care se vor întâmpla, mă rog, în care se va face această schimbare. Mai exact încotro, noi nu știm, mă rog, cu precizie încotro duce acest viitor, dar aproximativ putem să ne dăm seama despre acest viitor. Cel mai mult aceste schimbări sunt provocate de evoluția și dezvoltarea tehnologică pe care o trăim și în acest moment ce trăim, ca și, da, tehnologic vorbind, este, da, influența cea mai mare vine din partea inteligenței artificiale. Practic, datorită acestei inteligențe artificiale, în acest moment, ca să scurtez foarte mult ceea ce, da, aș putea să spun în multe, foarte multe ore, este că cam 80% dintre oamenii și meseriile actuale, da, în același timp, nu mai e nevoie de ele, hai să spun așa, de oameni în principiu nu mai e nevoie de atâta, iar dacă vorbim de meserii, pur și simplu 80% dintre meserii vor dispărea, da, din meseriile pe care le avem astăzi, pentru că vor fi înlocuite cu roboți. De altfel, este posibil deja acest lucru în acest moment, nu se întâmplă chiar peste noapte pentru că diverse motive. Așadar, toată perioada asta, da, e cu provocări, e cu stres, e cu multe crize, e cu multe schimbări, multe se întâmplă. Provocarea mea în etapa asta este să vă gândiți în ce măsură meseria voastră va exista mâine sau nu, cum va arăta viața voastră asta în viitor, care, unde-i locul, nu să zic așa, al vostru în viitor. Și dacă cumva nu sunteți, că știu că cei mai mulți noi nu vrem să credem, da? Vrem să credem că se poate întâmpla oricui, numai nu mie, eu cu siguranță, la mine e sigur, măcar să vă puteți uita la doTERRA ca la acea plasă de siguranță. Eu am un video, da, aici pe YouTube, bine, acolo era perna ta de siguranță, doTERRA poate fi perna ta de siguranță, de altfel am detaliat acest subiect foarte mult în acel video, mergeți să-l vizionați. Deci revenind, să vă uitați măcar la așa scurt acum la doTERRA ca la acea plasă de siguranță, pentru că nu se știe mâine și poi mâine. Eu am un citat așa de la Alvin Toffler, apropo despre acest viitor, zice el în felul următor: analfabeții viitorului nu vor fi cei care nu vor ști să citească, da, sau să scrie, ci vor fi acei oameni care, atenție, nu vor ști să învețe, să se dezvețe, să dețină această abilitate de a învăța, de a se dezvăța și de a reînvăța. Deci provocarea asta, viitorul ăsta în care intrăm, aparține acelor oameni care vor învăța ușor să se adapteze, să fie flexibili. Ori doTERRA, prin activitatea doTERRA, printr-o activitate din asta network marketing, atâta dezvoltare se întâmplă, atâta ești provocat, dacă vrei, ești constant provocat să înveți, să te dezveți și să reînveți, adică să dezvolți această abilitate atât de importantă pentru viitor. O altă parte importantă în acest viitor unde inteligența artificială va conduce cum ar veni lumea, este că acele meserii care totuși vor rămâne, vor fi cele, într-un cuvânt le-aș putea spune sufletești, da? Umane, sufletești, ceea ce cumva roboții nu dețin. Și nu încurcați neapărat cu acea, nu știu, cu acea imitație de emoții pe care de altfel roboții pot să o facă în acest, da, în acest moment. Și să trecem acum la legat de doTERRA. Ce-i doTERRA? Cine-i doTERRA? doTERRA în acest moment este cea mai mare companie de uleiuri esențiale din lume și va rămâne cea mai mare companie de uleiuri esențiale din lume în condițiile în care piața aromaterapiei urmează să crească, ea tot crește exponențial an de an. Acum aș vrea să încep să vorbim despre, întâi și întâi despre viziunea doTERRA, da? Pentru că legat de această viziune se găsește, dacă vreți, cheia sau răspunsul la întrebarea aia pe care foarte mulți și-o pun până la urmă: de unde să iau banii, da? De unde vin banii network marketing? De unde să iau banii în doTERRA și de ce, mă rog, ne-ar plăti doTERRA. Și viziunea doTERRA pe scurt sună în felul următor, da?
este ca fiecare casă și familie, sau în fiecare casă și în fiecare familie, să aibă acces, da, la uleiurile esențiale pure. Eu le-aș mai adăuga aici, la cele mai testate și pure uleiuri esențiale din lume, așa, prin intermediul a milioane de distribuitori din întreaga lume, care să facă ce? Pentru că distribuitor nu înseamnă precupeți. Distribuitori sunt acei educatori, sunt acei îndrumători, da? Care ce fac? Merg în aceste case, merg la acești oameni și îi încurajează, da, îi stârnesc, în limba mea, da, îi motivează, îi educă, îi îndrumă, atât despre beneficiile uleiurilor esențiale, cât și despre modul lor de utilizare. Deci doTERRA vrea uleiuri esențiale în fiecare casă, în fiecare, așa cum astăzi, nu știu, ar fi medicamentele, să zicem, da, cum stau în fiecare casă, măcar acele două, trei, nu știu, de bază. Asta e viziunea doTERRA, să ajungă să fie la fel uleiuri esențiale în fiecare casă și în fiecare familie, doar că modul în care să ajungă aceste instrumente, aceste uleiuri esențiale în casele oamenilor, să fie prin intermediul acestor oameni, pentru că de altfel, sincer vorbind, nici nu s-ar putea, dacă ar fi să fim onești până la capăt. De altfel, ăsta e motivul principal pentru care doTERRA a ales network marketingul, platforma asta, și nu altă platformă. Dar de ce a ales doTERRA network marketingul? 1. Pentru că există această necesitate, nevoie de a explica și de a educa, da, de a transmite mai departe beneficiile uleiurilor esențiale și modul lor de utilizare, pentru că asta e cel mai bun sistem de a promova niște produse inovative care necesită în același timp și o schimbare de paradigmă, și o schimbare de prismă, da, și schimbarea modului de a gândi, modul de a aborda inclusiv starea de bine și sănătatea. În același timp, dacă vorbim de promovare, consumatorii fideli, ei sunt în final cei mai buni promotori, pentru că e firesc, e natural, cum ar veni să facem, că atunci când noi trăim ceva pozitiv, când noi descoperim niște instrumente care aduc beneficii, să le ducem mai departe, să avem gura mare să dăm și altora, da? Respectiv, pentru că experiențele astea personale, uleioase, le mai spunem noi, sunt cele mai puternice instrumente de promovare sau de reclamă, dacă vreți, da? Și acum, de ce uleiuri esențiale? Să revenim un pic așa, de ce uleiuri esențiale și ce se întâmplă cu această piață? Întâi și întâi, aș vrea să vă gândiți un pic la lucruri, la niște lucruri. Nu o să pot să fac azi o lecție despre, complet așa, despre uleiuri esențiale. Găsiți aici pe canalul de YouTube doNectar și alte, mă rog, lecții, și o să mai fie, da, și altele. Deci nu o să mă opresc mult aici, dar scurt așa. Realitatea de astăzi, da? Oamenii sunt tot mai bolnavi, ăsta e adevărul. Pe de o parte, noi evoluăm, tehnologia se dezvoltă, tot se dezvoltă, dar dacă suntem cu adevărat ancorați în realitate și în statistici, dacă vreți, și în cifre, oamenii sunt tot mai bolnavi și de cele mai deseori, din păcate, de cele mai deseori, mai mult din disperare, nu atât dintr-o mare conștientizare, ci din disperare, deși unii și dintr-o conștientizare, ajung și se întorc tot mai mult la natură. A fost o perioadă în care noi am crezut că am descoperit, o perioadă în istorie, așa, în care am crezut că am descoperit America folosind materiale sintetice, textilii sintetice, coloranți sintetici, de tot am dat-o pe chimicale, chimicale, chimicale. Omenirea a înțeles că e o înfundătură și cam toată omenirea se întoarce acum la natură, de aici, da, toate produsele bio, rafturile cu produse bio, tot mai mult căutăm natural, haine naturale, da, bumbac natural, și bineînțeles în tot pachetul ăsta intră și revenirea la natură în sensul susținerii sănătății. Bineînțeles, și acum, natură, natură, ce e natură? Păi natură, în primul rând, plante. Iar uleiurile esențiale nu sunt decât cea mai concentrată forma plantelor, da, în tot ce înseamnă piața asta de fitoterapie, o feliuță din piața asta este piața de aromoterapie. Ei, și studiile astea de piață pe care le fac companii independente care se ocupă de așa ceva arată și spun că piața aromoterapiei va continua să crească în următorii ani. Unii spun că se va dubla, alții spun că se va tripla, mă rog, estimările, bineînțeles, vorbim de estimări. Esența este că această piață va tot continua să crească. Piața crește în același timp, dar cererea oamenilor crește pentru, mă rog, tot ce am spus mai devreme, dar când crește o anumită piață, când crește o anumită cerere, se mai întâmplă un anumit lucru, da? Mai cresc și șarlatanii, dacă numărul de șarlatani, dacă puteam să spunem, sau uleiurile esențiale contrafăcute, dacă vorbim strict concret în contextul nostru. Așadar, în limba sau în limbajul doTERRA, crește în același timp piața uleiurilor adulterate. Când spunem adulterate, înseamnă uleiuri modificate. Și în contextul ăsta vreau să înțelegeți că doTERRA și-a făcut încă de la bun început, pentru că așa s-a născut doTERRA, din această dorință, din acest motiv, de a oferi, nu pur și simplu de a face o companie de uleiuri esențiale, nu pur și simplu de a da oamenilor uleiuri esențiale, de a vinde uleiuri esențiale, ci de a oferi
cele mai testate uleiuri esențiale din lume, pentru că nu poți să îți dai seama, nu poți să vezi, nu poți să verifici dacă este un ulei esențial cu adevărat terapeutic sau nu, dacă este, da, pur 100% neadulterat și în același timp cu toată concentrația suficientă pentru ca el să poată fi considerat un ulei terapeutic, da, din ăsta cu grad terapeutic, e necesară testare, e nevoie de acele testări. Unul din pilonii principali pe care se bazează doTERRA. Eu obișnuiesc să spun așa că doTERRA a făcut o obsesie efectiv din acest standard de calitate și din această testare. Și revenim înapoi acum cu network marketing. Aș vrea scurt, rapid, ce e cu acest network marketing, mai ales pentru cei dintre voi care pentru prima dată auziți termenul. S-ar putea că ați auzit alți termeni precum vânzare directă sau mai într-o, nu de mult așa, într-o perioadă istorică, prescurtarea era de MLM, care venea de la multilevel. Marketing, pentru că este cel care transmite cel mai clar ce-i asta, ce-i cu meseria asta, ce-i cu afacerea asta. Pe scurt, pe ce se bazează? Da? Network marketingul este sau înseamnă promovarea și vânzarea unor produse utilizând reclama prin viu grai sau altfel mai spune din om în om, da? Practic pe baza acestor recomandări personale pe care le fac oamenii. Altfel, dacă o altă definiție, dacă vreți, network marketing, luând pur și simplu cuvintele, marketing nu înseamnă decât promovare, e sinonimul cuvântului promovare, iar network aia înseamnă rețea, da? Network de consumatori și distribuitori. Deci network marketing este promovarea printr-o rețea de distribuitori și consumatori. Distribuitori, ei sunt plătiți în, să zicem, două moduri mari și late. În funcție de vânzările personale pe care le fac, atunci când înrolează noi consumatori în doTERRA. Dar, dacă vă gândiți un pic așa, partea asta este foarte limitată, da? Atunci când noi, când generăm, când facem, da, noi cu om chestia asta, suntem limitați fizic în aceste vânzări personale, adică cât am putea să îndrumăm în fiecare lună, da? Să ajutăm în fiecare lună, cam câți consumatori. Unii ar spune 10, 20, poate 30, deci nici de cum nu e vorba de mii sau sute de mii, pentru că personal, unul la unul, este imposibil să faci lucrul ăsta, ești limitat fizic. Așa că partea network marketing are a doua parte, da? Deci distribuitorii câștigă o dată de aici și mai câștigă din volumul de vânzări generate de alți distribuitori pe care builderul ăsta sau distribuitorul 1 îi recrutează. Dacă zicem am găsit 100 astfel de distribuitori și fiecare dintre ei îndrumă și înrolează în fiecare lună câte 10, da, alți oameni, deja înseamnă 100 ori 10, deja vorbim de mii, după aia de zeci de mii. Și uite așa, astăzi, de exemplu, să vă dau un exemplu practic, astăzi în echipa mea sunt aproape 50.000 de consumatori, da, de oameni, de conturi în total, dar nu eu m-am ocupat personal, om cu om, de fiecare dintre acești, da, 50.000. Eu am avut așa, da, partea mea de lucrat direct așa a fost în jur de 1.000. Bineînțeles, cu cât mai mare este această rețea, cu cât mai mare este volumul, cu atât mai, mai bine plătit este acel builder, da, sau leader. Vreau să înțelegeți așa că absolut fiecare distribuitor și lider de rețea este plătit exclusiv în baza performanței personale sau implicit volumul de vânzări pe care îl generează lunar. Noi suntem plătiți aici pentru că vindem niște produse, pentru că se mișcă niște produse, pentru că se promovează niște produse. În momentul ăsta, echipa mea jumate, 2,5 și 3,5 milioane de euro în fiecare lună. Atât se generează, da? Atât generează toată rețeaua asta de consumatori și distribuitori pe care am construit-o în acești 6 ani, da, de doTERRA, care, bineînțeles, da, ea crește. Deci, eu n-aș fi plătit în fiecare lună dacă nu s-ar continua să se genereze acest volum de vânzări, da, în fiecare lună. Deci, într-un network marketing autentic suntem plătiți pentru că se mișcă niște produse, pentru că se fac niște vânzări, nu pentru că pur și simplu se înscriu niște oameni, da? Cum se întâmplă în, atenție, să le puteți și deosebi, schemele piramidale ilegale, da? Care sunt niște excrocherii și acolo unde se vând, se vinde vânt, cum ar veni, da? Se învârte vânt. Din vânt bani nu se fac, ca să spunem așa pe scurt. O altă mare diferență, să zicem, dacă am putea să facem așa o comparație sau ce aș vrea să mai înțelegeți, este că într-un network marketing și în special în doTERRA, nu ești niciodată singur.
Da? Nu ești dat înscris și mai departe descurcă-te. Ești pe de o parte, ești independent, ești un distribuitor independent, poți să faci, da, afacerea ta proprie sau activitatea ta, dacă nu vă place neapărat, nu rezonați cuvântul afacere, puteți să construiți un business, deși nu aveți să vă ocupați decât de 10% din ceea ce ar însemna un business. Ce am în vedere aici? Dacă într-un business clasic și tradițional ai nevoie să faci o investiție și de multe ori substanțială, da? Să ai un risc mare de făcut, trebuie să aștepți, care nu știi dacă vei scoate banii, vei amortiza sau nu, măcar investiția, nu mai vorbesc de profit ulterior. Tu trebuie să te ocupi într-o afacere tradițională de tot. De la produs, ambalaj, marketing, livrare, de tot ce înseamnă partea asta, de și producție și logistică și tot ceea ce se mai include. În doTERRA și într-un network marketing, compania e cea care se ocupă. Ea produce, ea testează, ea livrează, ea se ocupă de toate aceste lucruri. Metaforic, scurt așa, e ca și cum, da, ești independent, ai afacerea ta, dar în același timp te afli sub umbrela logistică pe care o pune doTERRA la dispoziție. Și doTERRA nu face doar acest lucru, doTERRA face o grămadă de lucruri, da? Se ocupă de, da, ai site-ul, ai, mă rog, toate platformele de suport, că nu-i numai, mă rog, site-ul ăsta de făcut shopping, așa. doTERRA face evenimente, organizează training-uri, organizează diferite campanii, incentive trip-urile, mai spunem noi, legacy trip-uri. Multe, sunt o grămadă de instrumente pe care toate grămadă le-am putea pune la ceea ce le-am denumit instrumente de suport. Astfel încât fiecare dintre voi, fiecare dintre noi să ajungă într-adevăr la ceea ce noi am denumit așa clasic și tradițional succes. Și aici nu se limitează tot suportul, pentru că în afară de asta mai avem și partea asta de echipă. Ne aveți pe noi, noi upline-ii. Pentru unii dintre voi sunt upline direct, pentru unii dintre voi sunt upline indirect sau mai indirect. Pe ceași lideri, dacă vreți, pentru că, mă rog, unii aleg să facă, alții nu aleg să facă neapărat treaba asta. Vin și ei cu ale lor instrumente de suport. Adică mai exact ce fac? Uite, sunt grupurile de Facebook de suport, sunt chaturile de suport, sunt evenimentele pe care le facem, seminariile, prezentările prin țară, altfel de evenimente, tip mastermind-uri, da? Le mai spun eu șezători, pentru cei care ajung cu un anumit nivel. Deci în funcție de nivel și de etapă, sunt o grămadă de evenimente care se fac și, da, de lucruri pe care le facem tot în ideea susținerii și suportului vostru. Deci materiale sunt până într-un punct și cele mai multe dintre ele, dar începutul este efectiv, e gratuit, deci singura investiție pe care ai să o faci este a ta, de timp, de dorință și cam atât. Da? În schimb, există un lucru important care este un avantaj în afacerile tradiționale și este un mare dezavantaj, deși n-ar părea la prima vedere, într-un network marketing. Și la ce mă refer aici este libertatea. Noi toți ne dorim libertate, noi toți vrem libertate, toți vrem să avem libertate de mișcare, noi și folosim expresii din astea, să am libertatea să fac ce vreau, să am libertatea să fac cum vreau și, deși asta este un avantaj pe de o parte și la prima vedere, este și un dezavantaj în același timp sau o capcană, dacă vreți, pe de altă parte. La ce mă refer mai exact? Într-o afacere tradițională, acolo unde există riscul de a pierde ceva, riscul de a pierde investiția, riscul de a pierde, da, ai niște angajați, ai niște responsabilități, pentru că e multă responsabilitate și ai mult de pierdut, cumva se întâmplă așa un soi de chef de treabă, da? Deci ai chef de treabă, nu prea merge cu azi n-am chef, luni dorm, marți dorm, o săptămână nu fac nimic, ai chef de treabă. Într-un network marketing, în principiu nu ai nimic de pierdut, investiția aproape că e zero, dacă considerăm că acele uleiuri esențiale sau kit-ul cu care te-ai înscris nu este decât, sunt produse pe care le folosești, investiția este zero, practic în afacerea asta n-ai nimic de investit, n-ai responsabilități nu știu de care, tocmai pentru că această multă libertate, greu cu cheful. De multe ori e greu cu cheful. Oamenii nu știu ce să facă după aia cu această libertate. Zic chestia asta din experiența observării în ăștia 6 ani de lucrat cu alți oameni și văd cât de ușor le e pentru oameni să nu facă nimic, să își amâne, să mai treacă încă o săptămână în care să nu facă nimic, să mai treacă 2 săptămâni în care nu fac nimic, să mai fac 3 săptămâni când nu fac nimic. Cu nefăcut nimic, nu se întâmplă nimic. Eu înțeleg că au existat ani în istoria network marketingului, din păcate, în care s-au transmis multe mituri așa și iluzii, că network marketingul și, mă rog, o activitate
cei care chiar muncesc. Nimeni nu-i plătit pe ochi frumoși, pentru că noroc sau pentru că mai sunt iluzii în astea, pentru că vârful piramidei, pentru că ai fost primul. Nu există. Într-o schemă piramidală financiară este cu ai fost primul. Într-un network marketing autentic n-are nicio treabă cu ai fost primul. Aș putea să fac o scurtă paranteză aici, dacă analizăm doar piața, Doterra și situația în România. Doterra în toată țara, bine, ele ar fi mai multe, eu le iau pe cele mari, așa. Una din cele patru suntem noi, da, Don Nectaru, și mai sunt alte trei mari. Dacă ar fi să iau după ziua în care s-au înscris, da, ziua înscrierii, și vorbesc de capi aici, da, dacă luăm după ziua înscrierii, eu sunt ultima înscrisă și totuși am cel mai mare rang în Doterra și cele mai multe rezultate, da, în momentul ăsta în România, deși sunt ultima înscrisă, deci nu are nicio legătură nici cu ești primul înscris, că ești primul, ăla care e primul, nu are legătură cu ăla primul, are legătură doar cu ăla care muncește. Și munca în esență aici înseamnă de a vorbi cu alți oameni. Mai am să vă răspund la două întrebări și atât o să fie pentru ziua de astăzi. Aș vrea să vă răspund la întrebarea cât pot să câștig, să vă faceți o idee măcar despre acest lucru, și a doua întrebare la care aș vrea să vă răspund este cât ar trebui să muncesc, pentru că așa cum vă spuneam, da, este vorba de muncă, ca ore, da, ca și ore, și în general să vă pot răspunde și la întrebarea asta. Poți să faci part-time, trebuie, musai, e cum alegi. În principiu, da, e cum alegi, dar cu simț de responsabilitate. Hai să răspundem întâi la întrebarea cât pot să câștig. Răspunsul pe scurt este cât vrei. De altfel, o limită nu-i. Deși noi găsim în broșurile de prezentare Doterra, da, este broșura Ghidul Construiește, o găsiți ușor și pe folosind Google, și aveți mediile, veniturile medii pe care le câștigă, care se câștigă per fiecare rang. Și vedeți acolo de la elit până la, da, Presidential Diamond. Și vedeți media lunară. Media, atenție, asta nu înseamnă sumă fixă. Unii eliți câștigă mai mult decât atât, alții mai puțin decât atât, unii platini câștigă mai mult decât vedeți în imagine, alții mai puțin decât atât. Deci este media lunară reală, calculată, reală, dintre cei noi toți cei care suntem, da, la aceste rancuri. Și în dreptul la fiecare vedeți și timpul de realizare, cum ar veni, în cât timp s-ar ajunge, s-ar atinge, iarăși, în realitate, fiecare dintre aceste rancuri. Acum, dacă ne uităm la aceste medii, și-ar părea că Presidential Diamond și acolo este gata, închiderea. Se termină planul de compensare și mai mult, mai departe nu-i nimic. Ori lucrurile nu stau așa, da? În realitate, Doterra spune în felul următor. În momentul în care ai închis planul de marketing, ai atins cel mai înalt nivel în planul de compensare Presidential Diamond, denumit el, poți să începi jocul de la început. Practic, Doterra te lasă să mai faci un cont și să iei, să începi jocul de la început. Să mai faci odată Elite, Premier, Silver, trada. Și atunci când ajungi la nivelul Diamond, încă o dată la nivelul de Diamond, de diamant, ești dublu diamant sau dublu diamond. Când ajungi la nivelul de Blue Diamond, încă o dată ești dublu Blue Diamond, da? Rankul meu de astăzi. Și atunci când mai ajungi încă o dată la Presidential Diamond, ești dublu Presidential sau Double Presidential Diamond, probabil eu pe la anul. Și aici nu se termină. Termin cu dublu Presidential Diamond, iei tensiunea la cal, îl mai dai cu ilanc ilanc și încep de la capăt. Poți să mai faci al treilea cont și să fii triplu diamond, triplu Presidential Diamond, poți de patru ori diamond, de patru. Deci cât poți să câștig? Cât vrei tu? Cât te ține calul, cum ar veni? Cât are treabă calul? Da? Acum, ce aș vrea să înțelegeți esențial aici este că puteți începe să faceți treaba asta part-time. Nu neapărat, da, direct să o faceți, puteți, chiar dacă în momentul ăsta e doar om vedea plasa de siguranță, cumva este hai să încerc, e ok cu încercat, dar încercat la modul chiar încerc, chiar fac ceva în acele 3-5 ore. Încercat nu înseamnă deloc am această intenție și mă duc și stau și dorm. Ce aș vrea să știți, ca așa din gura unui om cu experiență în network marketing, eu n-am fost deloc un om din ăsta turbo MLM, vă dau definiția rapidă a turbo MLM-ului, da? Turbo networkenianului. Este cel care aleargă din companie în companie, din floare în floare, în fiecare an e altă companie sau activează în 10 companii în același timp și în final nu mai face nimic. Teoretic are o experiență de 30 de ani. Pentru că s-a tot plimbat dintr-o companie de network marketing în alta, are toate catalogele posibile în geanta lui, dar concret și final n-a atins succesul în niciuna din acele companii. Deci n-a ajuns în niciuna dintre companii să aibă cu adevărat rezultate. Eu când mă refer la mine cu, ca și om cu experiență, vorbesc de experiență nu doar în timp, ci și în niște rezultate. Pentru că și în prima mea activitate am apucat să am niște rezultate. Ce aș vrea să înțelegeți, da, prin prisma unui om cu experiență,
este că în doTERRA, ceea ce nu neapărat se întâmplă în orice companie sau cu orice companie, în doTERRA ești, nu trebuie să aștepți prea mult timp pentru a vedea niște rezultate. doTERRA a gândit, nu are un tip de compensare, ci mai multe tipuri de compensare. Deci nu e un singur plan, bine, e un plan de compensare cu mai multe nuanțe, cu mai multe nivele, dacă vreți, cu mai multe detalii. Și e gândit în așa fel, tipurile astea de compensare, o să treceți prin ele așa, și găsiți aici pe canalul de YouTube, da, despre Fast Start, Power of Three, Unilevel. Ei, toate astea, ele sunt gândite în așa fel încât fiecare om să fie răsplătit, să fie remunerat pentru orice rezultat pe care îl obține, la, chiar de la bun început, chiar din prima lui săptămână de activitate. Deci nu-i de așteptat foarte mult timp ca să vezi într-adevăr niște rezultate. Da, bineînțeles, vor fi niște rezultate mai modeste, da, la bun început, dar ești plătit pentru fie și destul de generos, mai mult decât generos, pentru rezultate pe care le-ai începând din prima săptămână. Și mă refer aici mai ales la acel tip de bonus Fast Start. Un video suficient să dați niște scroll și o să ajungeți acolo și vedeți ce e cu acest Fast Start și cu acest, da, măcar 20% din, mă rog, vânzările alea personale, da, pe care le faceți, înrolând pe alți oameni. Altă întrebare la care aș vrea să răspundem neapărat astăzi este cât trebuie să muncesc, pentru că, așa cum vă spuneam, e cu muncit. Ca să răspundeți mai clar la întrebarea asta, trebuie să vă decideți cam ce ați vrea să faceți, cam ce ați vrea să obțineți. Adică, vă e suficient doar cât să plătiți pentru produsele voastre, asta înseamnă undeva. Suplimentarea venitului, deci nu vreți să renunțați la ceea ce faceți, dar vreți să suplimentați acel venit pentru că este insuficient, pentru că puncte, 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 fiecare cu motivația lui. Asta în doTERRA înseamnă undeva rancuri de silver, gold, da? Sau treaba e serioasă și vreți într-adevăr să dobândiți acea libertate financiară, să înlocuiți venitul actual și chiar mai mult decât atât, să-l și înmulțiți substanțiabil. Nu știu cum la voi, în cazul meu, cât câștig astăzi într-un an, cred că n-a câștigat, am eu o vorbă așa mai moldovenească, n-a câștigat neam din neamul meu. Deci, vă decideți întâi ce, cam ce ați dori, pentru că în funcție de ce ați dori, deci doar să vă plătiți produsele sau să suplimentați venitul sau chiar să-l înlocuiți, aveți și-o estimat cam câte ore ar trebui să munceți, da? Cam cât ar trebui să vă ia activitatea asta. Pentru a plăti pentru produsele voastre e suficient 3-5 ore pe săptămână în care real aveți conversații și împărtășiți cu alți oameni, astfel încât să puteți să înrolați în fiecare lună câte 2-3 oameni. Pentru suplimentarea venitului vorbim undeva de 10-15 ore pe săptămână, astfel încât să ajungeți să îndrumați, educați și în consecință înrolați cam 4-5 consumatori măcar, da, în fiecare lună. Și asta vorbim lunar, iar pentru înlocuirea venitului deja vorbim de partea asta full-time, deși și asta poate fi făcut part-time pentru cineva foarte motivat, pentru că e suficient și 15-20 de ore pe săptămână, 30 de ore pe săptămână, dacă vreți mai mult, mai mult. Cheia este să ajungeți să înscrieți, să îndrumați, educați, înscrieți și înrolați cam 10, da? Cam 8-10 oameni trebuie în fiecare lună constant. Asta, bineînțeles, cifrele astea sunt calculate raportat la acele medii pe care le găsiți în imaginea pe care o aveți și pe ecran. V-am povestit despre povestea mea, v-am arătat că rezultatele sunt reale, v-am povestit despre produse. E o nevoie reală de aceste produse, de uleiurile esențiale doTERRA. Cererea e tot mai mare, piața se dezvoltă tot mai mult, oamenii chiar au nevoie de aceste daruri ale pământului. Oricum într-acolo mergem, de voi alegeți dacă vreți să faceți parte din toată mișcarea asta, din tot fenomenul ăsta sau nu. Acum, dacă ați ajuns la etapa asta în care, ok, bun, ce am de făcut? Vreau să înțelegeți că în esență, munca noastră aici constă din a conversa cu alți oameni, din a educa și a îndruma pe alții. Dar întâi și până la cel educat și îndrumat înseamnă și noi să ne educăm și îndrumăm. Deci pornește de la a învăța noi personal ceva. Primul pas întotdeauna pornește cu noi. Noi educăm, conversăm cu alții, educându-i, îndrumându-i, dai, prin prisma propriilor noastre experiențe, propriilor noastre trăiri. Așadar, pasul 1 pentru a avea succes în doTERRA înseamnă chiar să fii un fan doTERRA, chiar să fii un fan al uleiurilor esențiale. Să ajungi, adică întâi, dacă încă nu ai un cont doTERRA, trebuie să începi de acolo, să-ți faci un cont și să folosești produsele, să folosești uleiurile esențiale în mod constant, pentru că doar utilizarea lor este cea mai
eficientă formă și metodă de a le înțelege, de a le trăi, de a le experimenta. Dacă tu personal n-ai experiențe uleioase, nu vezi benefici, n-ai ajuns singur până în punctul ăla în care înțelegi cu adevărat ce sunt și ce fac uleiurile esențiale, va fi greu, ca să nu spun imposibil, să inspiri pe alții în acest sens, să îndrumi pe alții, dar nu vei avea ce împărtăși altora. Ori ăsta e al doilea pas pe care îl facem în doTERRA, sau mă rog, primul în sensul muncii noastre, activității noastre, este să împărtășim cu alții. Împărtășim cu alții doTERRA, împărtășim cu alții ce? Experiențele noastre, cunoștințele noastre, informațiile noastre. Dacă eu n-am experiențe, n-am ce să împărtășesc mai departe. Nu pur și simplu împărtășesc, ci împărtășesc, îi duc și îndrum până în punctul în care îi și înscriu. Îi și înrolez. Știu că nici cuvântul înscriu, nici cuvântul înrolez nu vă place și sună ciudat, așa tehnic vorbind, așa se cheamă. Nu vă transformați în precupeți, asta este luța de aici. Nu, doTERRA nu vă cere să vă ocupați de livrări, să faceți comenzi în locul altora, să vă duceți să livrați de la ușă la ușă. Nu, asta trebuie să facem noi. Nu, asta facem aici, nu asta ar trebui să facem. Noi ne ocupăm de partea de educare. doTERRA livrează. doTERRA livrează acelui consumator. Tu ai să-i trimiți linkul tău de înscriere, da? El este atașat de tine, cum ar veni prin acel ID, tu înrolezi acel om, sau înscrie acel om și el își face singur comanda în shop-ul lui și doTERRA îi livrează. Mai mult decât atât, dacă cumva s-au pierdut produsele pe drum sau whatever, orice, doTERRA rezolvă aceste probleme. Deci asta ar fi, nu știu, pasul 3. Pasul 4 ar fi momentul înscrierii acelui om. Nu este momentul în care omul deja a înțeles ce sunt și ce fac cu adevărat uleiurile esențiale. Ca să ajungă în acel punct de a înțelege, are nevoie de susținere, are nevoie de suport, are nevoie de continuă îndrumare. Găsiți pe linia voastră de sponsor pe acei oameni care au creat niște instrumente de suport. Cu siguranță sunt grupuri de suport, precum Donectar, Nectar pentru și suflet, sau Donectar Instruire, sau mă rog, Clubul Diamanților, dacă vorbim mai departe de partea asta de business. Deci chaturile de suport. Există un sistem de suport al echipei din care faceți parte. Dacă nu există unul, creați-l. Faceți voi acest sistem de suport și conectați acei oameni pe care îi înscrieți la acest sistem de suport. Nu-i lăsați în plata Domnului, cum ar veni, în derivă, să descurcă ei, că nu se descurcă. Cei mai mulți oameni au nevoie de susținere și de suport până măcar ajung în punctul ăla în care să înțeleagă cu adevărat ce sunt și ce fac uleiurile esențiale. O idee iarăși importantă ca și următor pas în același timp este să înțelegeți că eu astăzi v-am dat așa teorie scurt. Nu v-am explicat și cum se face această meserie, doar v-am spus că este o meserie și ea este o meserie serioasă, este o afacere serioasă. Rezultatele mele și deja nu doar al mele, când mă refer aici, adică nu doar rancurile mele și nu știu, banii pe care îi fac eu, ci mă refer la rezultatele din echipa mea, pentru că sunt în acest moment, nu știu, cam 100 de gold plus în acest moment, da, de gold, platin, diamonds, blue diamonds și inclusiv 2 presidential diamonds, adică au și alții rezultate și pot, chiar sunt în măsură să spun că e o afacere serioasă, e o meserie serioasă, dar e o afacere și o meserie care trebuie învățată cum se face. Nu încercați să faceți la ochi. Roata a fost inventată deja de alții, există experți, există școli, dacă vreți. Eu continui educația mea în acest sens. Eu continui să învăț network marketingul, da, tot la alt nivel, la un alt nivel, pentru că dacă vreau să continui să ajut alți oameni, cât mai mulți alți oameni, am nevoie eu personal să cresc, să mă actualizez, dacă vreți, să mă dezvolt eu, să înțeleg mai multe, să știu mai multe ca să pot să ajut cât mai mulți oameni. Am început prezentarea de astăzi cu nu-i de schimbat acțiunea în sine, ci sensul cu care facem acele acțiuni. Ei, așa aș vrea să închei tot cu același lucru. Sensul vieții noastre este evoluția, sensul vieții noastre este creșterea, sensul vieții noastre este continua asta dezvoltare, continua asta de a deveni cea mai bună versiunea noastră. Făcând network marketing, făcând toată munca asta, da? Cărând pietrele și muncind în sensul ăsta, crești forțat. Network marketingul este cea mai bună școală de dezvoltare personală practică care există în lumea asta. Eu alta n-am cunoscut. Și aici închei și partea a doua pentru astăzi. Mult succes tuturor! Foc la ghete!